Bun, dau ca exemplu tura de ieri. Tura de ieri au fost 245 de kilometri și am consumat 24,9, 25 de kWh. Da? Ok, asta înseamnă că am cheltuit 25 de lei. Fals. Mașina a consumat curent de 25 de lei. Salutare dragilor, bun găsit la un nou material. Astăzi vreau să discutăm despre un lucru. S-a terminat luna septembrie, a trecut în octombrie, vine toamna, frigul, dar nu despre asta este vorba. Câți kilowați consum eu ca să încarc 100 de kW sau câți kilowați pierd când încarc 100 de kW? A spune că încarci 100 de kW, atât intră în mașină 100 de kW. Nu, tata avea o vorbă la benzinărie, nu plătești ce intră în rezervor, plătești ce iese din pompă. Acum nu știu cum mai stau treburile acolo, nu cred că mai este niște vorbe comuniste. Dar haideți să vă arăt care sunt datele mele. Aș fi vrut să vă arăt traseul de astăzi, datele de astăzi, dar din întâmplare. Din obișnuit am pus-o la încărcat când am ajuns acasă, s-a resetat totul aici. Ok. Aici este ce am eu în prezent ca și date, da? Adică lifetime-ul 8500, total energie cât am consumat. Asta a fost pe luna septembrie. Deci am făcut 4081 de kilometri și am consumat 443 de kW. Să spunem, pentru un calcul simplu, că matematica este destul de dificilă, că kilovatul acasă, cum încarc eu, n-ar fi 1 leu și 13, 1 leu și 14, și ar fi 1 leu. Da? Atunci înseamnă că pe mine m-a costat 443 de lei toată deplasarea pe luna septembrie. Doar că nu este așa. Deci dacă intru de pe telefon aplicația mașinii și merg la stați un pic așa, la Charge States, aici mi arată că am consumat pe luna septembrie 494. Mă rog, dau un procente, sunt 484 că 10 kW am încărcat acasă la e-mail. Deci nu bate cu ce este acolo. Dar nici asta nu este relevant, fiindcă acum am procent baterie 47%. Nu știu cu cât am intrat în luna septembrie, era bine să-mi fi notat. Ce este mai relevant, datorită faptului că am Mall Connector, pot intra pe aplicația lui, la energie, ce am consumat pe luna septembrie, și 527 de kW. Deci aici apare diferența între ce am scos din priză și ce am băgat în mașină. Și diferența ar fi undeva la 527 minus 484, 43 de kW. Deci am pierdut 43 de kW. Am pierdut. Mă rog, așa sunt pierderile. La orice mod de încărcare este pierdere. Că este Type 1, că este Type 2, că este CCS, este pierdere. Din câte știu, Type 2 are cea mai mică pierdere. Dacă știți voi alte detalii, puteți să-mi scrieți în comentarii. Deci dacă la 527 de kW consumați am pierdut 43, pare destul de mult. Facem o regulă de 3 simple să vedem cât iese la 100. La 100 am pierdut 8,15, 8,2 kW. Nu știu dacă o fi mult, o fi puțin, dar aici vreau să ajung, că niciodată nu trebuie să te iei cât am consumat până acolo. Am consumat curent de, nu știu, 15 lei pe 100 de kilometri sau pe fiecare cât îi consumă mașina. Atât a consumat mașina, că de fapt tu ai consumat mai mult, că pe tine te-a costat mai mult încărcarea decât spune mașina acolo. Ok, și acum să văd care ar fi costul real a încărcării pe toată luna septembrie. 527 am spus că mi-a arătat mașina. Că fac 527 ori 1,14 cât este kilovatul la hidroelectrică, iese fix 600 de lei. Mie îmi pare ok, sincer. Chiar îmi pare ok. Adică dacă fac un calcul cu fosta mașină, cu Mercedes-ul, păi cu Mercedes-ul care consumă 10%, iar prețul carburantului să-l pun la 7,8 lei, iese aproape
3200 de lei, diferența mare. Dar să nu mai spun că am 8000 și ceva și se apropia o revizie, că la 10.000 schimbam uleiul. Și o revizie acolo era destul de mare. Deci aici am vrut să ajung să spun că nu întotdeauna ce ți arată mașina este costul real de deplasare. Costul real de deplasare este de fapt pe wall connector. Dacă mergeam cu mobile connector-ul, nu aveam acces la datele astea. Cred că se poate și acolo dacă montez un contor pe priză. Da, cred că este ok și acolo. Dar mai este un aspect, că spun că e pierdere. Eu am un obicei, mașina o pun mereu în priză când am băgat mașina în garaj, am și conectat wall connectorul la ea. De obicei este setată să încarce după 12 noaptea, în ideea în care dacă îmi trebuie undeva la 20 de kW, are timp să și ia până la 6 dimineața sau 6 jumate când plec eu, că pe perioada încărcării bateria oarecum se încălzește și m-ar ajuta. Și în tot timpul ăsta cât mașina stă în priză și nu își încarcă bateria, sau chiar dacă și-a încărcat bateria și s-a terminat, niște curent tot intră acolo, că am văzut, 1 W, 2 W, 3 W, folosește probabil bateria mică, consumă și trage din priză. Dar chiar și dacă n-ar fi conectată, curentul ăsta tot s-ar consuma, când nu trage din priză, îl trage din bateria mare, ăla este phantom draining, ăla este, da, practic, ce se întâmplă atunci când îți dispare curentul din baterie. Pentru asta au pus și low power mode. Și să vă spun un lucru, să nu pățiți ca mine, cei care veți wall connector, dacă n-ați pățit cumva. Aseară, ieri am ajuns acasă cu vreo 33% baterie. Eu de obicei pun până la 75, 65, depinde ce știu că fac a doua zi. Și am vrut să-i pun până la 75. Și pe la ora 10, chiar eram lângă mașină, am făcut o simulare, ea trebuia să pornească la ora 12. Și am oprit încărcarea, am dat start la încărcare de la aplicație de la wall connector, a pornit și mi-a arătat că durează undeva la 5 ore, parcă nu știu ce amperaj aveam eu. Și am zis că e ok, 5 ore 20, mi-aduc aminte. Și am zis că e ok, dacă pornește la 12 noaptea este numai bine. Și atunci am dat stop charging din mașină, de pe aplicația de la mașină, tot din telefon. Am revenit la aplicația de la wall connector și iarăși am dat la schedule acolo la program să pornească la 12. E mare surpriză. Dimineața când m-am trezit, noroc că m-am trezit pe la vreo 5:30, am observat că nu pornise încărcarea. Deci dacă tu oprești încărcarea, dai stop charging din mașină, degeaba îl pornești din wall connector, fiindcă mașina este prioritară, cum ar veni. Da, și astăzi am stat cu minte, nu mai am venit o fugă pe acasă, mă rog, nu e o problemă, dar să zic așa că ai niște gânduri, ai niște planuri făcute, trebuie un pic de atenție, din greșeli învățăm. Da, asta am vrut să vă spun, că nu tot ce iese din grid, cum ar fi, sau din wall connector, se poate utiliza. Ok, ne vedem în comentarii, vă mulțumesc că m-ați urmărit, zi frumoasă să aveți!